Acestea sunt cele mai bune setări pentru exportul clipurilor în DaVinci Resolve. Dacă ai terminat de editat și vrei ca videoclipul tău să arate impecabil după export, rămâi până la final pentru că îți arăt pas cu pas ce trebuie să faci, cum poți salva aceste setări ca să nu mai pierzi timp data viitoare. După ce ai terminat complet de editat clipul, mergi în partea dreaptă jos și apasă pe ultima pictogramă, cea cu racheta. Aceasta te va duce în Deliver Page, adică pagina de export. Aici se întâmplă toată magia. DaVinci îți oferă mai multe opțiuni pe care le vom parcurge împreună, rând pe rând. Poți alege să exporți tot ce ai în timeline sau doar o anumită porțiune. Dacă vrei să exporți tot clipul, mergi la Render și selectează Entire Timeline. Dacă însă ai nevoie doar de o secțiune, plasează cursorul la începutul porțiunii dorite și apasă tasta I. Apoi mergi la finalul secțiunii și apasă tasta O. Vei observa că partea selectată s-a evidențiat, după care mergi la Render și asigură-te că e selectat In and Out Range. Acum mergi în partea stângă sus, unde vezi mai multe opțiuni predefinite. Dar eu îți recomand să alegi Custom Export pentru a avea un control total asupra fiecărui detaliu. Alege un nume pentru clip, apasă Browse pentru a alege locația unde vrei să salveze fișierul, după care apasă Save. Mai jos la Render, asigură-te că ai selectat Single Clip. Asta înseamnă că tot proiectul se va exporta ca un singur fișier și nu pe bucăți. Pentru format, alege MP4. Acesta este un format video foarte folosit și preferat și de YouTube. La codec lasă H264, iar la encoder selectează nativ sau auto. Acum vine partea importantă, rezoluția. Eu editez de obicei la 1920 cu 1080 pentru a nu supra-solicita calculatorul. Însă înainte de fiecare export, schimb rezoluția la Ultra HD sau 4K. Mergi în partea dreaptă jos, la setările proiectului și selectează 3840 cu 2160, adică 4K. O mică atenționare, DaVinci Resolve consumă multe resurse, iar dacă aleegi să exporți la 4K, sistemul tău poate avea dificultăți. În unele cazuri, chiar se poate bloca exportul. Folosește 4K doar dacă sistemul tău este suficient de puternic. Mai jos ai câteva setări avansate. La Pixel Aspect, lasă Square, la Data Levels, pune pe Auto, iar Color și Gamma lasă-le neschimbate. În partea de jos vei vedea câteva casete nebifate. Tot ce trebuie să fie bifat este prima căsuță. Nu folosi Optimize Media, Proxy Media sau Render Cache pentru că vrei cea mai bună calitate direct din fișierele sursă. Mergi la tabul Audio, asigură-te că export audio este bifat, iar restul setărilor le poți lăsa pe default. Dacă vrei să încarci clipul pe YouTube, bifează caseta Normalize Audio și la preset alege YouTube. În felul acesta volumul clipului va fi constant și optimizat. După ce ai verificat toate setările, mergi din nou la File, Project Settings și asigură-te că rezoluția este cea dorită. Apoi mergi în partea de jos și apasă Add to Render Queue. Vei observa că fișierul apare în partea dreaptă, pregătit pentru export. Apasă Render și așteaptă să termine. Ca să nu repeți toți acești pași de fiecare dată, poți salva aceste setări. Mergi în partea stângă, apasă pe cele 3 puncte și selectează Save as New Preset. Alege un nume și de acum încolo găsești aceste setări direct în aplicație, economisind astfel foarte mult timp. Dacă vrei să exporți un clip pentru rețelele sociale în format vertical, procesul e similar. Mergi la Edit Page și schimbă formatul pe portret 1080 cu 1920. Desigur, acum va trebui să ajustezi poziția fiecărui clip din timeline. După ce ai terminat, mergi la Deliver Page, selectează presetul salvat mai devreme, unde vei schimba doar rezoluția. Din File, Project Settings, alege 1080 cu 1920, mergi jos, Add to Render Queue,
și Render All.